O cauți, o identifici și ceri acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea pe Delia. Și spune-ne cum o percepe. Am găsit-o într-o cameră. E o cameră cu jaluzele trase, destul de întunecoasă. Îi place semilumina. E o atmosferă din asta ambientală. Dar în loc de birou, percep o mână mare neagră. Iar ea, când vrea să se ascundă sau când vrea să se dea în leagăn, o văd că se urcă în mâna asta. Și mâna asta își închide degetele, dar degetele sunt răsfirate așa peste ea. Știi? E ca și când îi suprimă simțurile, îi suprimă tristețea, îi suprimă experiența, într-un cuvânt, îmi traduce spiritul meu. Hai să ne uităm mai atent la mâna asta, Amalia, să vedem de unde vine, ce reprezintă, citește informația energetică și ce sens are, de ce stă acolo, de când și de ce. În momentul când este foarte stresată, activează mâna asta. Ea o activează sau cineva o urmărește și o dirigează și o activează? Dar ea nu este conștientă. Ea pur și simplu îi place chestia asta, se simte în siguranță acolo. Exact asta spune. Când lumea devine prea zgomotoasă, eu mă simt în siguranță aici. Nu vreau să văd, nu vreau să aud. Mai degrabă se pitește. Contemplă. Așa îmi spune. Ăsta e locul meu în care contemplu. Dar ți-am spus, dacă mă duc în afară, nu văd că ar veni de undeva. E mai degrabă o energie... O creație de ei? Aș zice că da. Din nu trecut? e nici egregor, nu e nici... Este o creație de-a ei, dar este luată în tutelă de un reptilian. Mai degrabă aș zice de un draco reptilian. Asta o ține departe și de bărbați. Îi tot reamintește. Văd că îi tot reamintește în momentul în care se gândește la bărbați, la parte masculină, e, cum să spun, parcă îi face așa cu un pix așa pe foaie și zice pericol, pericol, pericol. O ține pentru ea, pentru el, înțeleg. Ei sunt gardiani, sau dracu de fileană, cum spune. Sunt gardianul ei cu acceptul ei. De când stă, de câte vieți? De 4. Păi hai să mergem, nu, uite-te întâi la ea câtă energie are a sufletului. Are 66. Conștientizare? Are 43. Câte vieți are pe pământ? A zice 837, ba nu mi le schimbă. 873. De unde vine? Ultima oară. Sirius A. Spiritul ei e cu ea? Da și nu. Adică este cu ea, este în spatele ei mai exact, dar cum să spun, el percep foarte static. Îl ține la distanță, cred că, pe reptilianul ăsta. Nu, e ca și când, cât timp nu mi se cere, nu intervin. E ca și când îi contabilizează experiența. Dar lipsa asta de comunicare dintre noi doi, spune spiritul ei, începe să-i dăuneze, pentru că cu cât înaintează în vârstă, îi adâncește golul din piept, îi adâncește golul emoțional, îi adâncește golul informațional. Păi spiritul ei stă departe pentru că a luat conducerea reptiliană, dracu reptiliană. Și este logică, spiritul îi lasă liberul arbitrul ei și ea, inconștientă fiind, se bazează mai mult pe reptilian decât pe spirit. Eu așa înțeleg. Parțial adevărat, spune spiritul ei.
Așa că dacă vrea să înțeleagă mai bine situația în care ea se află acum, influența asta să stea departe de bărbați, hai să vedem cum l-a cunoscut pe reptilian și ce interese are reptilianul și de ce o ține departe de bărbați. Dacă vrea să știe, să o întrebăm, să ne dea acceptul, să mergem acolo atunci când l-a cunoscut, în ce împrejurări și care este scopul lui ascuns, pe care ea poate l-a uitat sau poate nu-l înțelege. Da. Hai, 1, 2, 3. Și sunteți acolo cu ea de mânuță să vedem când l-a întâlnit. Nord-estul Spaniei. Așa. O casă regală. N-aș putea să-i spun un palat. Aș spune mai degrabă o casă regală. O percep ca... Tot îmi dă numele de ducesă. Dar, cum să spun, e un apelativ care îi place să-l folosească ea, spune spiritul ei. E destul de mică, 10-12 ani, cam așa, destul de dezvoltată, percep o întrunire în casa asta regală, cum ar veni în zilele noastre o masă de protocol. Se îndrăgostește, se îndrăgostește, mi-o arată cum începe să se uite după un bărbat mai în vârstă. Frumușel, mai în vârstă. Are în jur de 47, 49, 50 de ani, ceva de genul. Dar parcă nu-și arată vârsta atât de mult bărbatul ăsta. E destul de... are chestia aia de vină încoace. Pare misterios. Spiritul ei mi-arată că în spatele cefei lui are un program foarte adânc, dar totodată și exterior, imprimat de cruzime, violență, multă violență, cruditate. O observă, e destul de frumușică, dar n-aș spune, cum să spun, pentru timpul ăla, n-aș spune frumusețea extraordinar de izbitoare. În schimb, este foarte deșteaptă, dar este fix la vârsta în care poate fi ușor coruptă. În fine, totul îl urmărește, pare mai mare decât este, da? La un moment dat, respectivul, percep că este cazat el și mulți alții de la masa respectivă, de la întrunirea respectivă, este cazat în camerele, sunt cazați în camerele de lux ale casei respective și noaptea văd că intră peste ea și o violează, dar o violează cu acceptul ei. Deja îl percepe ca fiind al ei, dar nu-și pune întrebările clasice. Dacă e căsătorit, dacă are copii, dacă. El, în realitate, îmi spune spiritul ei, în viața respectivă, are în jur de 3 soții și foarte multe amante. Adică e încadrat și la alunecos. În ce țară ai spus că s-a întâmplat? Nord-estul Spaniei. Cu câte vieți în urmă? Cu 4. Ce s-a întâmplat mai departe? Pleacă el. Pleacă el. Ea intră ca într-un fel de depresie. Se întoarce el. Dar, cum să spun, mi-arată, spiritul ei mi-arată că el ține pe sub haină o foaie. E foarte important pentru el ca tatăl ei să semneze hârtia asta care o are aici. E un fel de acord, e un fel de împrumut, e un fel de sprijin reciproc.
Bineînțeles că se întoarce după câțiva ani. La un moment dat, ajung iar în pat, iar în pat, iar în pat. Între timp fata rămâne însărcinată și la un moment dat îi trimite scrisoare, văd că el pleacă, se semnează foaia respectivă și îi trimite scrisoare și îi spune că e însărcinată. Percep că la un moment dat ea este într-o căruță, se îndreaptă către el, e ca și că a chemat-o, îi au spiritul că spune, a chemat-o la el, neștiind de fapt ce o așteaptă. Totodată iar mă duce cu gândul la foaia respectivă. Prin foaia respectivă, în niște rânduri mici, e ca și când el nu mai este sub tutela casei regale respective. E ca și când își obține, cum îi zice, libertatea, autoritatea, nu mai e supus. Știi? Nu mai ține. E ieșit, e egal. Nu e dusă la casa lui, e dusă cum ar veni într-o pădure la o cabană. Bineînțeles că ea este violată, dar la un moment dat pe ea o deranjează faptul că e dusă singură acolo, faptul că nu are supuși, faptul că nu are menajere, faptul că nu are pe nimeni și că e ținut acasă, o și sperie, dar totodată are și astea, cum îi spune, pretenții de rang înalt, traduce spiritul meu. Iar chestia asta îl înfurie pe el, pentru că, ținând cont că ea era bună pentru afaceri datorită tatălui ei, da? Tocmai de aceea vrea să o țină acolo, el având deja atâtea soție și atâtea amante, ba chiar vrea copilul, pentru că copilul era un gaj foarte important pentru el, cu familia asta oarecum regală, și dar ea n-are nicio treabă cu gospodăritul. E total la fonă cu chestiile astea. Începe să se certe, începe să-i reproșeze. Și în momentul în care începe să se certe și să-i reproșeze, percep că mi-arată spiritul ei că programul din ceafa bărbatului începe să pâlpâie. Pâlpâie și pâlpâie. Și începe să se înroșească și începe să se devină vișiniu. Și la un moment dat sfârșește prin a o sugruma. Din furie, înțeleg. Energia aia roșie era furia lui, nu? Care s-a dezvoltat. Cruzimea, violența. Bun. Dar ea îl iubea. Ea îl iubea foarte mult. Păi de asta s-a dus acolo, după el, probabil, da. Câtă energie avea înainte să-l cunoască pe el și câtă energie are după ce o violează? După ce o ucide, pardon. Înainte de ucidere avea 57. După ce o violează îi percep 32. După ce o omoară, pardon. După ce o omoară. Și iată că în următoarele 4 vieți a reușit să se redreseze. E important de înțeles, știi? Cum ne refacem noi energia în următoarele experiențe. S-au pus strategic oameni lângă ea ca să o ajute să crească. Din familia ei de suflete, cum vin ajutoarele astea de suflete în jur atunci când e nevoie, când un suflet e la Mi-arată mai multe probabilități. Mi-arată inclusiv pot fi din transgenerațional, inclusiv mi-arată că pot coborî parțial și mi-arată spiritul meu cu deget, așa că este foarte important. E subliniat lucrul ăsta, parțial pot coborî de la familia galactică. Poate veni cineva, dar stă parțial, adică, cum să spun, te ajută să treci obstacolul și se întâmplă foarte rare chestiile astea. Adică familia ei de suflete de unde a venit? Înseamnă familia galactică? Da, poate să vină după Sirius, poate să vină după Pleiade, poate să vină după Andromeda. Adică de unde a trăit, de unde a experimentat ea, da? Pe care i-a cunoscut. Nu necunoscuți. Nu necunoscuți. Corect.
Bun. Familia galactică. Vorbim aici, dar la familia galactică însumează, de exemplu, dacă îți dau un exemplu, dacă ar fi să moară mâine, să anulez, să plece pe altă planetă, familia ei galactică ar urma-o și acolo, tot timpul ar avea un vizor. Știi? În sensul că la un moment dat, când e trecerea asta, câteodată li se pierde urma, câteodată. Da. Dar după aceea apare ca un fel de licărire. Și o recunosc. Și exact, și o recunosc. Inclusiv aici pe Matrix sunt unii care sunt ascunși, dar cum să spun, la un moment dat tot apare licărirea aia și tot o recunosc. Știi? Decât că nu intervin de cele mai multe ori, pentru că ei se bazează foarte mult pe legile universale. Pot să stea în preajma ei pe invizibil, dar nu intervin niciodată. Adică nu. Sunt rare momentele în care intervin și acolo doar să corecteze anumite greșeli. Înțelegi? În cazul ei, sau în cazul unora, că mi-arată la mai mulți, pot interveni sub forma unei persoane care vine să-ți dea lucru care ai nevoie de el atunci. Lucrul ăla e atât de semnificativ și important pentru tine încât imediat îți ridică frecvența și vibrația prin starea aia de mulțumire care o ai. Automat și încarcă energetic, adică îți reface din energia sufletului. Poate veni sub forma unui vecin foarte amiabil care după o perioadă se mută brusc. Poate veni, mi-arată, sub forma unui mecanic, sub forma, adică pot lua forme din astea provizorii, nu staționare, provizorii întotdeauna. Sau acționa prin persoane, anumite persoane ca să... Aici spiritul face. Spiritul le atrage. Aici spiritul le atrage, da. Le indică, le... Corect. Și mă mai duce la altă variantă, în momentul în care, și este bine cunoscut faptul că noi, dacă nu am avea un contract, și mi-arată de noi două, Ioana, noi dacă n-am avea un contract la nivel de suflet, noi n-am fi interacționat. Noi n-am fi avut experiența asta, noi n-am fi colaborat. La fel și cu clienții care vin la noi. Ori vin că, într-adevăr, ne văd misiunea, da, dar tot așa am fost înțeleși la nivel, cum îi spune, la nivel subtil, la nivelul ca noi la un moment dat să intervenim, știi? Da. Nu întâlnești oameni întâmplător, spune spiritul tău. Spiritul meu, da. Ori, cum ai zis, am promis de la început, ne-am înțeles cu ei, am făcut un contract, un oarecare contract, o înțelegere cu ei, că venim și noi o să ne revedem, o să ne întâlnim, o să facem, da? Da, și de cele mai multe ori se cam știe. Colaborăm pe perioada asta, după care o terminăm, tu în stânga, eu în dreapta. Sau, uite, în urma colaborării noastre, mi-arată inclusiv unele cupluri. În urma colaborării noastre, și mi-arată la nivel de suflete, că vorbește un cuplu. În urma colaborării noastre se naște X cu tărică și vine, apare și el în joc. Știi? Copilul. Tot în urma unui contract se face. Adică contractul primează înaintea înțelegerilor. Contractul fiind ceva mai serios, mai... Corect. Care trebuie respectat. Corect. Bine, foarte interesant, mulțumim. Hai să vedem unde am rămas. Eram la ea, și-a pierdut din energie și a recuperat energia în următoarele 4 vieți, spuneam. Și acum, iată, are 66. Hai să ne uităm la ea, să vedem cum arată ea acum. Și... Se chemăm contractele. Punctele la sfârșit. Acum, da, chemăm contractele, să înțeleagă și ea, să vadă la ce nivel se află și că este pregătită să ardă toate contractele și o rugăm în subliminal pe Delia să cheme toate entitățile cu toate contractele, punctele sub punctele, copiile, hologramele pe care le-a făcut cu toate aceste entități, lumi nevăzute,
pe care le-a făcut și care acum nu-i mai sunt necesare pentru că le-a înțeles și dorește să se elibereze și să-și creeze experiența singură și cât număr până la 3, toate contractele vor veni în fața noastră. 1, 2, 3. Să vedem cine a venit. 17. Foarte mulți insectoizi îi percep, foarte mulți dracoreptilieni îi percep. A avut și un gardian. Îi văd energia gardianului în jurul ei, dar percep că câmpul mamei l-a ținut la distanță, dar n-are contract cu el. E mai mult venit după transgenerațional gardianul ăsta. Îl percep că stă mult mai la distanță. Ok. În ce Ok. conținutul contractelor? Nu, l-am întrebat de ce stă la distanță. Da. Și mi-a spus că știe deja și nu vrea să disturbe câmpul. I-am mulțumit pentru chestia asta. Este Iahve, este Horus, Anubis, este și Lilith undeva în spate, dar nu... o aud că zice Ial. Îmi dă contractul, probabil se grăbește. Fac focul purificator între timp, mă uit pe contract, are 2 puncte. Neiubire și amăgire. Întreb dacă mai are ceva, îmi spune că nu, ăsta e tot. Îl iau și l-arunc, asta pleacă. La fel, îl văd grăbit și pe primul om, vine și îmi dă contractul de ședere Matrix. Expiră în 2032, ăsta văd. Deasupra mai văd 2 puncte. Pierdere și precizie. Și mi-arată chestii. Probabil este genul, exact. Aș zice, mai tipicar sau mai... Mai exact, mai matematică. Exact. Ok. Le iau și pe astea, le arunc. Astea alte are pe obediență, pe singurătate, neastâmpărare, indolență, dezgust, frică, suspin, teamă, apăsare, incriminare, disperare, ăsta e șters, să zice carență dacă mă străduiesc să-l refac. Cam așa am de carență, dar când întreb sensul... Bun, l-a înțeles, l-a rezolvat. Să destructureze ritualurile de botez, cununie, absolut toate, din toate viețile, din toate timpurile. Orice contract și promisiune cu Iahve. Inclusiv cu toate magiile care le-a făcut. Negre, de legare, da. Da. Aici a intrat în joc și gardianul. Și a spus, asta e specialitatea mea. Asta e domeniul meu. Da, stătea pe acolo. O aștepta la cotitură. Da. E o marfă bună, laud că spune. E o marfă aptă. S-a colaborat bine cu ea. Atât cu ea cât și cu strămoșii ei. Are o anumită genă care o face aptă. Aptă în cuvânt, aptă în faptă. Ce ai văzut înainte de sesiune, magie sau ceva legătură de... capabilă, sau cum ai spus? Bună la magie. Gena de magie, da. Deci el o susținea nu, corect. Că în momentul când ai zis el a făcut cu degetul. El voia ca ea să stea foarte mult pe lângă tată, să poată să-i transmită codurile respective, să-și activeze gena. Pentru că automat ar fi început să fie atrasă de magia respectivă, în schimb nu lăsa dracu reptilianul, știi? Uite cum se leagă toate.
Super. De asta te-a pe lângă tată mai mult, să primească ok-ul la coduri. Bun, să primească, dar noi îi dăm acum informația corectă, ca dacă tot are înclinație și talent de magie, să facă în beneficiul oamenilor, să facă ce e bine și ce e corect. La și râsul. Și a zis, tot în beneficiul oamenilor, a făcut și în alte vieți. Adică nu vede nicio diferență și... Beneficiul altora, adică a dușmanilor, i-am a explicat răilor. cum e cu dualitatea, cu bine-rău. Da. Și a spus, zice, dar depinde cum găsești binele, pentru că dacă vine la tine o femeie suferindă, care i s-a făcut o nedreptate și tu i-ai făcut vrăji celui care sau celei care a făcut-o să sufere, tu ai ajutat-o pe asta. Spune. Da, ai făcut rău celuilalt. Deci depinde cum privești, zice greșit, zice interpretați într-un mod foarte greșit răul celuilalt, pentru că orice rău l-aș face sau s-ar face împotriva ta, dacă n-are o breșă de legare, nu intră. Da, corect, și noi breșele astea vrem să le dezlegăm, să le răul desfacem, respectiv spune vraja sau inclusiv blestemul. E diferență între ele, zice, dar hai să le dăm așa, pe înțelesul tuturor. Dacă tu ești un om cu o vibrație înaltă, dacă tu ești un om pur, dacă tu ești un om cu coloană vertebrală, da? Sincer, corect. Automat zice, atât vraja respectivă cât și blestemul nu intră la tine, dar ele vor sta pe lângă tine până când te scazi vibrațional. Da. Și cum te-ai scăzut vibrațional, imediat au putut să intre și atunci s-au legat. Sau o altă variantă, mai sunt variante, zice, dar dau pe înțelesul vostru. O altă variantă ar fi exact așa. Ai făcut în alte vieți, da? Ți s-a făcut în viața asta. Sau ți se face în viața asta. În viața asta, da? Tu poate n-ai nicio problemă cu absolut nimeni. Dar pentru simplu fapt că tu ai făcut magie curată sau necurată în alte vieți, în câmpul tău a rămas o breșă. Automat în viața asta, dacă cineva ție face o vrajă, va veni automat și se va lega la breșa asta, mi-arată, știi? Înțelegi? Exact așa mi-arată. Da, și poate că tu crezi în viața asta că cineva ți-a făcut, ți-a făcut, sau mi-arată o altă variantă, îmi spune exact așa, să nu credeți că fiecare gând, fiecare cuvânt sau fiecare răsuflare de-a voastră nu este marcată sau înregistrată undeva. Și asta este doar în mintea voastră de muritori. Tot ce faceți, tot ce gândiți, tot ce faceți împotriva celuilalt, cu gândul, cu fapta sau cu cuvântul, totul este contabilizat. Atât de noi din lumea inferioară, cât și de cei din lumea superioară. Există ființe care contabilizează absolut tot. Fie că sunt în câmpurile voastre, fie că sunt pe lângă voi. Asta e meseria lor, mi-arată. Da, și pe baza contabilizării ne aduce înapoi în viața asta, ca să ne întoarcă roata. Bineînțeles, asta una la mână, dar spune exact așa. Și dacă în viața asta cineva nu-ți face, tot se întorc alea din viețile celelalte care le-ai făcut la tine. Adică mi-arată cum depășește liniile până când te găsește și te impactează. Da, asta e manevra păcălitoare, da. Corect. Adică îmi spune că exact ăsta este un rost din ciclul reîncarnărilor. Ok, cu păcăleală, cu fără păcăleală, pe mintea noastră spune, exact așa, pe mintea voastră, cu păcăleală, fără păcăleală, zice, dar de cele mai multe ori, zice, voi singuri decideți să vă întoarceți aici ca să puteți să reparați ceva din ce ați făcut. Da, să nu lăsăm energia neechilibrată. Dar dacă alegem să ieșim așa din joc, neterminați, neechilibrați, putem? Da, putem să facem conștientizând cum stau lucrurile, cum stă jocul ăsta? Nu, spune că este o mare minciună pe care nu o spunem, conștientizând, exact așa spune. Aveți vieți întregi în care ați făcut căcaturi de capul vostru și acum, printr-o simplă conștientizare, credeți că puteți să ștergeți cu buretele rău și lacrimile produs altora. Nu există așa. Nu putem să ștergem, putem să ieșim, ziceam. Spune exact așa, da, puteți să ieșiți, dar întotdeauna va veni altul care va spăla. Întotdeauna va veni altul care va spăla păcatele voastre. Păi așa înseamnă că la nesfârșit, că noi niciodată nu o să reușim să ne spălăm toate păcatele. Este absolut imposibil să trăim corect și perfect și imaculat în milioane de vieți. Nu avem cum să fim perfecți. Asta e minciuna jocului.
Nu, după asta părerea este mea. părerea ta, spune. Da. O altă chestie care vrea să o concretizeze, spune, aveți toată informația la dispoziție, trebuie doar să știți să o selectați. Pentru că atât în Biblie, cât și pe lângă Biblie, cât și în Coran, cât și pe lângă Coran, cât și în, mi-arată scrierile astea Ale oamenilor înțelepți care au mai primit niște mesaje, da? budiste și așa mai departe, spune că noi avem o repulsie, zice, voi ăștia spiritual, aveți o repulsie pentru cele 10 porunci. Nu, prin acele 10 porunci și în acele 10 porunci, de fapt, sunt scurtate, mi-arată, legile universale. Da, e corect. Iar noi îmi arată energetic ceva de genul că noi ne gândim la un creator care stă cu bățul și se uită așa, stă în băț așa, știi, ca un cioban din ăla și se uită așa la noi ca și când dacă nu facem nu știu ce, nu e bine și mi-arată cum ne ia la șuturi și așa. Dar de fapt el spune exact așa. Faptul că ți se spune să nu ucizi, asta este o lege universală, nicăieri nu este permis. Corect. Dar Să nu furi, să nu minți și să nu toate celelalte sunt valabile, sigur că. da, dar mi-arată anumite egregoare, pentru că totul este conectat și interconectat. Iar egregoarele respective, de cele mai multe ori, îți bagă implanturi, pentru că asta e mai complicat de atât, dar ceva de genul, ai văzut cum e pânza aia de păianjen? E program în program, în program, în program, în program, în program, în program. Și el spune exact așa, tocmai de aceea, toată informația o aveți la vedere, trebuie doar să o selectați. Pentru că putem trăi corect și putem trăi concret, inclusiv în Matrix. Trebuie doar să ne dăm seama care sunt legile universale după care ne ghidăm toți, nu doar Matrix-ul. Da, corect și frumos la noi este să trăim fără suferința asta. E concluzia oamenilor. Nu Matrix. Da. Păi noi vrem și în Matrix, dacă tot am venit aici, să trăim frumos, nu să suferim. Dar schimbă contractul, zice. Da, păi da, schimbăm contractul. Le ardem pe astea și ne facem altele. Care să ne susțină ideea de a trăi fericiți și liberi și sănătoși. Și mai mult de 100 de ani, cum este acum. Așa cum se trăia înainte, 2, 3, 500 de ani. Da? Acum s-a denaturat totul și ne-au păcălit din ce în ce mai rău. Bun. Spune că diferența dintre înainte și acum este că înainte oamenii aveau mult mai puține informații și erau mult mai respectoși. Da, și mai corecți. Și mai adunați, centrați pe ei, nu erau atâtea știri, dezinformări. Bun, mulțumim pentru informații. Cine a fost ăsta, draconianul? Nu, ăsta a fost gardianul. Gardianul ei? Gardianul Deliei care o ținea în mâini? Nu. Ăla este draconianul. Am crezut că ăsta este gardianul. Cel care o aștepta să-și activeze magia. Și acum ce face gardianul? Pleacă și el dacă o deconectăm de la toate cele? Pleacă, pentru că îmi spune exact așa, plec, pentru că în momentul în care ea își va activa gena respectivă, depinde de ea, dacă ea va avea atracție către magia neagră, e ca și când se autosesizează. Dacă ea va avea atracție către magia, îmi arată o magie a sferei de lumină, atunci totul este, n-are de ce să vină, pentru că nu e primit. Deci el o susținea numai la magie neagră, da? Înțeleg. Este specialitatea lui. Bun. Mulțumim pentru informații. S-au ars restul contractelor. Restul contractelor. O deconectăm și de la aceste egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor. Apropo de acest gardian, acum pentru totdeauna, ea bănuiesc că a înțeles și a conștientizat că este bine să renunțe și la el. Nu prea? Am văzut-o că era aprobatoare, știi? Adică ceva de genul, n-am citit repulsie pe fața ei. S-a simțit bine alături de el, s-a înțeles bine. Dar de acum încolo este decizia ei, sigur, în urma conștientizării. Nu și-l amintește atât de bine pe cât credem noi, spune ea, dar ținând cont că într-o parte aude că ăștia sunt foarte răi, într-adevăr sunt foarte răi,
În altă parte aude că ăștia fac rău non-stop. Iar faptul că a putut vedea o comunicare între mine și el e ceva de genul, ok, mai era și altceva, știi? Ceva ce n-a știut ea până Da, acum. corect. Că se poate comunica cu ei în pace. Atâta timp cât respecti, ești respectat. De către oricine. Asta nu înseamnă că, și dacă, cum să spun, asta nu înseamnă că dacă el ar fi văzut o slăbiciune la mine, n-ar fi nu s-ar fi atacat. atașat. Sigur că. Bineînțeles că ar fi atacat, este specialitatea lui, dar atâta timp cât îl ții la distanță și ai respect, îl vezi, este acolo, are treaba lui, el cu treaba lui, eu cu treaba mea, n-avem nici în clin, nici în mânecă, este totul ok. Și tu ai frecvența ridicată mereu? Da? Nu neapărat că am frecvența ridicată mereu, dar am învățat să-i recunosc. Mulți nu pot să-i recunoască pentru că au câmpul foarte puternic și bruiază. Înțelegi? Și faptul că nu sunt cea care distruge, nu sunt cea care jignește, nu sunt cea care dau ordine, ci pur și simplu comunic. Da? Nu te vede ca pe un dușman, da. N-aș zice că nu mă vede ca pe un dușman și nici n-aș zice că mă respectă. Majoritatea îi iau la șuturi, spune spiritul meu. Majoritatea nu le dă drept la replică, nu îi lasă să vorbească. Majoritatea se sperie de ei și au senzația că trebuie să-i facă mici și trebuie să-i ardă și trebuie să-i arunce până știe ce portaluri și găuri negre, doar pentru că ei se sperie. Faptul că noi comunicăm cu ei și le ascultăm părerea și ok, le spunem și partea noastră, dar lăsăm și pe ei să spună partea lor. Chestia asta ne plasează undeva la neutralitate. Iar chestia asta e foarte importantă. Nu doar cu ei, cu toți. Și oricum nu acceptăm să creăm cordoane cu ei, da? Bineînțeles că nu. Și orice ne-ar spune sau ne-ar spune, noi din start anihilăm, anulăm, destructurăm orice ne deconectăm orice, da. La ei, de la câmpurile lor, inclusiv de la frecvențele lor. Așa, ca să știe toți care ar mai face la fel. Să-i curățăm și linia de potențial de suferință. Are una pe singurătate, pe retragere. Nu este de folos, așa că o dezactivează, o șterge, o curăță și șterge orice urmă. Și hai să mergem la scanarea Amalia, să-i scoatem și tot ce a lăsat ca implanturi. Are un sigiliu pe inimă. Da, iubire. Ăsta e de la Lilith pus. Da, vis-a-vis de bărbați, că ea e cu manevra asta. Și în general cu oameni. Are și o amprentă a sigiliului, a implantului din dar a avut și sigiliu aici la ceafă. De acolo câteodată tensiunea care o simte la ceafă, încordarea care o simte în ceafă și în numeri. Acum spiritul ei percep că îi curăță glanda pineală și îi scoate semnul crucii după e ștanțată cu semnul crucii pe frunte, de acolo câteodată și durerile de cap care le are, migrenele mai exact. Ea s-a născut și cu două semne pe frunte, două dungi, care unesc sprâncenile, zicea. Scrie în puncte. Are legătură cu asta? Aici e continuitate. Adică? Ok, da. Semnele respective arată trecerea. Decembrie, februarie. Înțelegi? Erau trei linii pe frunte. 3 linii are. Cea de-a treia linie nu are treabă cu trecerea asta. Cea de-a treia linie a fost cumpănă. Da, că zice că informația corectă este scrisă în frunte pentru cine... A avut cumpănă. Iar cumpăna asta implica un accident de mașină. A trecut de ea? Da, percep că într-o excursie a avut cumpănă cu un autocar în excursie. Ți amintești, Laura? Nu. N-are de unde să-și amintească. Poate că n-a sesizat-o nici și fata. Păi, tocmai că nu s-a întâmplat. A avut cumpănă, dar cum să spun, a trecut pe lângă ea la dungă. Deci nici măcar nu s-a întâmplat nimic. Nu s-a întâmplat, dar i-a fost predestinată.
Spiritul ei spune că s-a văzut potențial în ea. Mult potențial s-a văzut în ea. Și de asta a evitat sau deci de asta au atras-o în... Au anulat-o. Au anulat-o, cumpărat? Cumpăna a anulat-o, da. Ok. Așa, bun, mai departe. Pancreasul, furie foarte multă, la gât încă mai are urmele alea ca și când cineva o strânge de gât. Tot îmi vine să zic că ea răgușește. Are o chestie cu vocea, orică și-o schimbă pe parcursul zilei, orică răgușește foarte des, orică are o chestie cu vocea. Vorbește foarte încet. Ok. Da. Și da, pentru că în parte subliminală, cum să spun, încă are urmele alea de sugrumat, dar inclusiv corzile vocale sunt plăștite, zic bine? Căzute, da? Nu căzute, strânse, sugrumate. Strivite? Exact, corect. Strivite. Ok. Da, de atunci, de la ucidere. Bun. Mâna dreaptă, fisură văd. Pe mâna dreaptă, deasupra articulației, aici. Fisură energetică. Da, are o fisură energetică aici. De acolo, când o percep că la un moment dat îi tremură mâna. E ca și când, dar tremuratul ăsta în corpul eteric se traduce prin durere. Știi? Da, a avut durere la încheietura mâinii. A avut un incident, ceva? Nu, doar durere? așa din senin. Deci din într-o altă viață îi se trage în seamă, nu? Ca urmare a unui accident, cu siguranță, e o amprentă de durere, de lovitură, de accident, ceva. Ok. Rinichiul, șoldul drept. Mă uitam că, cum să spun, da. Aceeași fisură eu percep în șoldul drept, în spate. În spate către lateral, știi? Și tot mă uitam că nu înțelegeam de ce e linie cum ar veni dreaptă, așa, dar totodată deschizătură. Și la un moment dat spiritul ei mi-a amprentat un topor, știi? Mi-a arătat forma unui topor. Și zic, ăsta e implant? Și spiritul meu mi-a făcut așa și a zis, nu, atâta timp cât e doar o amprentă, că era, cum să spun, doar mi-a arătat poză să-mi traducă că a fost un accident cu toporul. Corect. Atât la șold cât și la mână. Așa a fost omorât în altă viață. Da. Și la fel, piciorul drept. Îmi vine să zic că e mai altfel decât stângul. Parcă ar fi mai subțire, parcă ar fi mai nehidratat, parcă ar fi mai vânăt, mai neoxigenat. Și totodată îl percep mai alb și mai rece decât stângul. Da, e blocat undeva circuitul. E de la tăietura asta. De acolo și când calcă. Adică dacă te uiți, tot așa mi-arată un fel de hologram a ei când merge, corpul eteric la fel e, de la șolduri în jos, e o diferență. Partea dreaptă e foarte albă, cavarul. Partea altă e ok, rozalie, carne bună. Nu circulă nici sângele, se pare. Foarte bine până la degetele picioarelor. Cu timpul, dacă n-ar fi închis fisurile astea, cel puțin pe piciorul respectiv, ar fi făcut varice. Varice mari, da. Ok. Iată un alt motiv al varicelor, că mai găsim noi. Accidentele din altă viață.
Luați aminte, oameni buni, că cu amprentele astea mentale, emoționale din alte vieți nu-i de joacă. Mai departe, Amalia. În intestinul gros îi percep câteva larve. Ele scoate spiritul meu pe astea. În inimă a avut niște implanturi și le percep scoase, dar sunt amprentele rămase. În schimb, nu-mi place deloc meridianul ficatului, meridianul stomacului și nici chakra gâtului nu-mi place la ea deloc. Stai să-i curăț meridianele astea. Și ochii am curățat de o... Tot ca un fel de pânză de păianjen, e un fel de energie. Dar o face să vadă în ceață câteodată. Ok. Are o chestie, de la meridianul ăsta al ficatului, avea o chestie cu mâncarea. Orică nu mănâncă anumite mâncăruri, orică îi fac rău anumite mâncăruri. Are o chestie cu mâncarea. Îmi place cum arată stomacul. A avut elementali în centrul puterii. Nu-i mai văd acolo, dar am desfăcut cordoanele. Furie. Foarte multă furie. A început să-i scoate emoții acum. Hai să vedem ce scoate. Furie, frică, amăgire, nepăsare, durere, abstinență, absență, apatie, tristețe, iar frică, sacrificiu, vinovăție, ură, mânie, repulsie, dispreț, dezgust, frica de comunicare, frica de afirmare, Neiubire. neîncredere scoate, nu neiubirea. Dar tot așa le scoate după peste tot. Ok. Acum, după ce le-a scos pe astea, îi percep și niște, hai să zicem, purici astrali, da. Ca niște paraziți, da? Ok, hai să zicem paraziți astrali. Acarieni, sunt mai mici ca puricii? Ăia sunt acarieni. Da, mă rog. Nu, când zici acarien nu mi-arată nimic. Okay. Nu. Hai să-i zicem purici astrali pe față. Dar și pe piept îi are, să știi, nu doar pe față. Și pe spate îi percep purici ăștia. Pietățile astea toate care sunt în fizic, se pare că sunt și în astral. Cam pe toate le-ai întâlnit. Da, da, bineînțeles că da. Ei se materializează în timp, cred că, din energetic în fizic. Ca să ne atace și pe o parte și pe alta, să nu ne lase. În funcție de emoția predominantă, Ioana, spune spiritul meu, adică în momentul în care, oricum, ca să ajungă în corpul fizic, sunt foarte puține boli care le face corpul fizic. Majoritatea sunt transmise de la corpul eteric, de la corpul emoțional, inclusiv de la corpul informațional, dar spiritul spune că de cele mai multe ori corpul eteric e cel mai aproape de corp. În momentul când corpul eteric are deja parazitul respectiv, la o emoție puternică a corpului eteric, da, instant se transmite în fizic. Adică ceva de genul... Se materializează, nu? Corect. Când corpul eteric are nevoie de o vindecare profundă și instantă, instant
e ca și când mi-arată se activează o emoție, dacă un fel de flamă și instant se îmbolnăvește fizicul. Înseamnă că tot așa se poate, așa zi. Corect. Tocmai de aceea, în momentul când apare o boală bruscă, primul lucru care îl faci și este foarte valabil, deși știința este improbabil ca știința să accepte lucrul acesta, da? Știm foarte bine conducătorii farmaciilor și a medicamentelor sintetice, cum ar reacționa. Tocmai de aceea, primul lucru, vindeci emoția Lucrezi pe corpul energetic, cureți acolo și lucrezi pe emoție și după aia extragi. Și dacă nu lucrezi pe emoție, simplu fapt că tu te duci cu atenția și spui, unul din corpurile mele suferă. Ok, accept, stai cu atenție acolo, hrănești. Hrănind cu atenție, văzând, acceptând, e ca și când implicit îți pleacă energie către durerea din corpul emoțional sau către durerea din corpul respectiv. E energetic, mi-arată, e mai mult de explicat aici. Da, se înțelege, Amalia. E foarte bine cât ne-ai spus. Mulțumim. Hai să mergem mai departe și să chemăm persoane. Dacă mai ai ceva de scos? Nu. Asta vreau să spun. Am terminat aici. Ar mai fi, dar nu mai îmi dă voie. E prea mult pentru ea. Da. Acum chemăm persoanele din prezent și persoanele decedate de pe arborele ei, să curățăm cordoanele, să transmitem informația despre tot ceea ce s-a discutat în această sesiune, despre adevăr și dreptate, despre cum putem să ne creăm experiența respectând regulile Universului, despre sufletul și spiritul nostru care au valoare și importanța majoră în experiența noastră, oriunde și oricând, și despre paza vis-a-vis de aceste lumi care stau la pândă permanent ca să ne extragă și să ne folosească energia. Și vezi dacă observi ceva deosebit pe legăturile ei, pe cordoanele. Văd că foarte mult i-a rezolvat mama, dar și tata, să știi. Adică percep o familie frumoasă, o familie unită în energetic, o familie, cum să spun, parcă fiecare are rolul lui. Știi? Atât mama cât și tata. Iar pe ea o văd, cum să spun, destul de matură, da? Stă și absoarbe. Adică e ca și când în energetic ascultă instrucțiuni, atât de la mamă cât și de la tată. O văd că se uită și la ăsta, o văd că se uită și la ăsta, la alt. Dar, în continuare, cum să spun, e mai mult orientată către tată. Și tot îmi spune, am nevoie de informațiile alea. În curând voi fi pregătită să activez și să integrez informațiile alea. Și spun, ok, cu siguranță le vei integra. Și cum să spun, de aici mi-am dat seama acum și atenția cu care îi privește, știi? E ca și când se așteaptă să vadă ceva când se activează, când integrează informațiile alea. Deși am spus că este posibil să, printr-o informație, nu neapărat să fie ceva vizibil, printr-o informație să-i vină activarea genei respective și, cum să spun, am perceput-o că a strâns imediat pumnii, deci asta înseamnă că se bucură, adică are emoție, entuziasmată, așteaptă momentul. Bun, acum conștientizarea este mai mare, așa că efectul va fi pe măsură. Și da, inclusiv la fel, văd și mama că ea a lucrat pe transgenerațional, deci e ok, ambele îmi plac. Bun. Îi facem acum să taie cordoanele, să elibereze, să se le taie pe cele nebenefice ei, da, dar le păstrează cu părinții și inclusiv cu transgeneraționalul mai păstrează din ele, da. Spune-ți. Da, poți să-mi spui ceva de fratele ei? Adică tot bine? Câți are fratele ei? 21. Cu un an mai mic decât ea? Da, un an și o lună. Este, dar nu este lângă voi. El este, hai să-i spunem mămosul, el este în spatele tău.
Deci adică ea e mai mult cu el mai mult cu ea, nu? Nu, ea e între ei, dar băiatul e mai mult în spatele mamei. E ca și când parcă se pitește de mamă. E ca și când... Se ascunde de ea cu ceva? Nu neapărat că se ascunde de ea cu ceva, dar râde acum, știi? Îi place să stea în umbra ei, în spatele ei, în adăpostul ei? Îmi spune că cu cât e mai puțin vizibil, cu atât mai bine. E ceva de genul, cu cât nu se vede, poate să facă mai multe. E pus pe șoti în momentul ăsta. Îl recunoști? Da, este. Dora. Bun. Că ei nu mai sunt în ei câmpul. doi este matura. N-am auzit. Între ei doi ca și copii, fata este cea matură. Fata este bătrâna, să zicem așa. Da, așa e. Ei nu mai sunt în câmpul mamei, că sunt destul de mari. Uh-uh. Bine, să-i facem ei conexiune. Bun, mai vrei să știi ceva despre băiat? Nu, asta așa la general, dar mulțumesc. Conexiunea cu energia pură a Pământului. Să rugăm spiritul ei să o conecteze în celtul tălpilor cu sfera de energie pură a Pământului, cu iubire și recunoștință, să se încarce cu încredere și putere, să se întoarcă până în creștetul capului, să se umple de această energie curată și puternică, până în câmpurile ei, și să-și facă și conexiunea cu sursa pură și conștiința universală. O avea făcută? Da, o avea făcută, dar nu era activă. Să-și amintească mai des, să se conecteze cu sursa, să-și imagineze o culoare luminoasă, frumoasă, cum se conectează cu ea și se simte bine acolo. Se întoarce în interiorul ei și activează toate memoriile și puterea inimii. Acceptă și integrează energia masculină cu energia feminină. Și integrează cele trei părți, suflet, spirit, mintea fizică. Nu-i face conexiunea. Nu-i face integrarea, da, nu o face. În schimb, eu îi refac îi direcționez puțin energie pe față și să-i refac chakra gâtului și să-i refac câmpurile și inclusiv fisurile respective. Tratamentele pentru acne spune că nu i-au avut efect. Da, n-avea cum să aibă efect pentru că erau paraziții respectivi în eteric. Da. Când termin, îmi spui să ne uităm pe puncte un pic, că mai are vreo 3 puncte. Da. Cât este de benefică direcția aleasă, facultatea de drept? Este benefică. Specialitatea, notariat, jurist, avocat și în imobiliare. Da. Primele două îmi ridică notariat, acum. Jurist, întreprinderi. Da, avocatul și asta care ai menționat acum, aia cu imobiliare îmi duce acum la 3. Jurist și avocat, da? Da, asta are beneficitate, fluctuează între 70 și între 91. Are o pisică
care este foarte atașată doar de ea. Care e rolul pisicii? Să învețe iubirea și să învețe prietenia. Da, că am văzut cum era la capitolul ăsta. De asemenea, am vorbit că adorme foarte greu, s-a înțeles, amețeli, bubițe pe mâini și pe corp, s-au scos odată cu astea de pe față. Era aceeași cauză? Paraziții respectivi, da. Bun, acne am spus de unde... Bun, punctele s-au epuizat. Ce mai aveam? Curățare spațiu. Curățare, da. Spațiul ei din casă. Da, îi închide un portal în cameră, exact deasupra biroului. O vizitau drăguții. Dar se plimbă deasupra, de desubt în lateralul biroului, adică e un portal din ăsta mobil. Ok. Amalia, faptul că nu e prezentă și facem pe fotografie, îi influențează cumva și, iată, și legătura cu sursa și curățarea casei și ea întreabă spiritul. Și nu are nicio legătură, amprenta ei este aceeași. Amprenta este, dar fapt mă gândeam că nu este fizic ca să dea și ea comenzi în corpul fizic. Nu are nicio treabă, pentru că m-a delegat pe mine să fac lucrul ăsta. Și tu poți să-i o faci chiar dacă ea nu este. Bineînțeles. Cu corpul în partea subliminală și cu spiritul, da. Ok, deci nu e nicio diferență. Robinetul abundenței? E format, dar cum să spun, are tahicardie, exact asta am auzit. Are tahicardie robinetul, în sensul că percep că îi curg banii, cum să spun, cam ca bătăile inimii, așa, știi? Aha, ritmuri. Puseuri. Ceva de genul. Adică nu curge constant. Când îi dă mama și tata, probabil. Odată îi dă unul, odată îi dă altul. Da, cred că da. Ea nu câștigă deocamdată, e clar, nu? Nu, ea învață. Și doar are bursa și restul deja e noi ce-i dăm. Ei, ai văzut puseurile? Mama, tata, bursa, știi? Da, exact. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? Pentru moment 100%, dar chestia asta, spiritul tău spune că de foarte mult timp vrea să o clarifice. Asta cu 100% corpul fizic să ne iasă din cap că nu există. Deci pentru moment este 100%. Da. Dar nu-i va rămâne 100%, pentru că în corpul fizic un suflet n-ar încăpea, n-ar putea, ar imploza. Da. Conștientizare? I s-a ridicat la 67%, dar îi coboară tot așa, în jur de 50, 51, 52. Metabolizare? 11 zile. Bun. Acceptul de publicare, Laura? Da. Amalia, mai am așa o întrebare. Ne-am mai întâlnit cu ea în alte vieți? Sau? Voi, părinții? Da. Hai să vedem soțul de acolo, cine este, dacă se regăsește în viața asta sau a scăpat de el între timp în celelalte 4 vieți. Nu l-a întâlnit încă. Exact asta mi-a spus spiritul. Da. Nu l-a întâlnit încă. Iar să nu fie următorul soț. Nu l-a întâlnit încă, nu spune chestiile astea, iar ca și vieții îți spune să stai tu liniștită și să fii și fericită. Da. Cui zice, mamei sau ei? Mamei. Deci asta mă duce instant la un răspuns că da, sigur ați mai avut vieți, decât că nu-mi dă neapărat. Sigur e susținere acum din moment ce a zis să stai fericită. Se pare și cu tatăl a avut atâta timp cât ai spus că pe linia paternă are de primit ceva din trecut. Sunteți vechi. Gene și da, sunt vechi. Deci sunteți vechi, cu siguranță ați avut clică familiară prelungită. Bine, mulțumesc. Bine. Închidem aici atunci.
deconectați de tot și de toate.